Bună, ChatGPT! Cum ești astăzi? Bună, Ramona! Sunt bine, mulțumesc. Tu cum ești? Cum îți merge ziua? Uite, m-am gândit acum pe seară să facem un joc de rol. Mă gândeam la obiecțiile pe care le au cei care le propui, nu știu, diverse cursuri, diverse programe, fie pe partea de dezvoltare personală sau pe orice domeniu. Și mă gândeam să luăm fiecare obiecție și să-i răspundem. Ce părere ai? E o idee excelentă. Hai să începem. Hai să începem. Spune-mi o obiecție și voi răspunde ca și cum aș fi în rolul tău. Apoi putem ajusta răspunsul împreună ca să fie cât mai convingător. Perfect. Mă gândeam să luăm ca exemplu chiar programul meu online, de la idee la afacere în doar 10 săptămâni. Sună bine. Ok. Hai să începem cu o obiecție comună, cum ar fi nu am timp să particip la program. Ce răspuns ai dat tu? A spune că programul înseamnă să aloci uite o cum oră aș și jumătate. răspunde. Înțeleg perfect că timpul este o resursă valoroasă. Tocmai de aceea programul este structurat în module scurte și eficiente pe care le poți parcurge în ritmul tău. Gândește-te așa, investind puțin timp acum, vei economisi mult mai mult timp pe termen lung, având o afacere bine pusă pe picioare. Cum se pare? Mi se pare ok. Aș vrea să adaug faptul că înseamnă o investiție foarte mică de timp. Adică o sesiune pe săptămână, o sesiune de o oră și jumătate pe săptămână și încă o oră și jumătate, poate maxim 2 ore pe săptămână pentru a încerca, pentru a implementa și pentru a testa, pentru a folosi workbook-ul digital ca ajutor. Ce părere ai? Asta e o adăugare foarte bună. Nu sunt sigur dacă acest program este pentru mine. Ce ai răspunde? Tu ce ai răspunde? În cazul unei obiecții de genul nu sunt sigur dacă acest program este pentru mine, aș putea răspunde, înțeleg perfect îngrijorarea ta. Acest program este gândit pentru oameni care vor să treacă de la idee la afacere, indiferent de nivelul de experiență. Dacă ești începător, vei avea toate instrumentele necesare pentru a începe pas cu pas. Dacă ai deja experiență, vei învăța cum să-ți structurezi mai eficient afacerea și să obții rezultate mai rapide. În orice caz, scopul meu este să-ți ofer sprijin personalizat pentru a-ți atinge obiectivele. Cum ți se pare acest răspuns? Mi se pare ok, pe de altă parte aș încerca să subliniez faptul că nu este pentru cei care au deja un business cu vechime, este pentru începători sau pentru cei care vor să treacă de la angajat la antreprenor. Le ofer aceste resurse în activitatea mea de peste 10 ani în antreprenoriat, un program care să-i ajute să facă pasul mult mai ușor, ca un soi de mini-plasă de siguranță. Am să vină cu o altă obiecție, și anume, încă lucrez în corporație. Eu aș răspunde așa. Înțeleg că lucrul într-o corporație poate părea o siguranță, dar tocmai asta e una dintre marile provocări. Nu ai timp să te concentrezi pe visul tău antreprenorial. Acest program te va ajuta să faci tranziția mai ușor, oferindu-ți instrumentele necesare pentru a începe afacerea pe cont propriu, fără riscuri mari și cu sprijin constant. Acum e rândul tău. Eu spun faptul că dacă încă ești angajat, lucrezi într-o corporație, e cel mai bun moment. Pentru că ai susținere, ai un backup în cazul în care, nu știu, să spunem că te răzgândești în privința afacerii sau îți ia mai mult până implementezi, până te organizezi, ai un venit, să zicem, asigurat pe toată perioada. Și atunci mă gândesc că e o variantă foarte bună să începi programul și să înveți niște lucruri, să testezi niște lucruri, să vezi dacă ție ți se potrivește partea de antreprenoriat sau nu. Și cred că ăsta e cel mai bun moment. Uite, o altă obiecție ar fi: nu îmi permit să fac un curs acum. Eu aș răspunde așa. Înțeleg că poate părea o investiție mare, dar gândește-te că acest program te va ajuta să economisești mult timp și bani pe termen lung. De multe ori, nu a investi în momentul potrivit înseamnă să pierzi oportunități valoroase. Iar acest curs nu este doar o cheltuială, ci o investiție care te va ajuta să-ți construiești afacerea mai repede și mai eficient, economisind resurse pe parcurs. Acum e rândul tău. Eu o să trișez puțin pentru că am niște informații din interior pe care teoretic le aveai și tu, dar nu le-ai folosit. Și anume, această ediție pilot a programului online
Vine și cu o super reducere, așa că e cel mai bun moment să urmezi cursul, acum că beneficiezi de un super, super, super preț. Deci, având în vedere prețul cursului, e greu să spui nu-mi permit să fac un curs acum. Ai dreptate, 100 este un argument puternic.